Hai să vă spui o poveste despre o doamnă care este deșteaptă și frumoasă și mereu de vreme acasă, născută pe la târlă, de profesie coțohârlă. E zis o explicație leana sa. Dezbrăcarea! Jos hăinuțele să văd biluțele. Nu are ouă de-alea. Nu le are? Le face. Cacă un ou. Nu poate să facă un ou. Cacă două ouă. Inutil. Arată păsărica, arată păsărica, vai! Arată păsărica, arată păsărica, vai! Când zic să o scoți pe mami în oraș și ea stă pe telefon. Mami, știi că am trecut la econometrie? Da. Și am luat un casting? Așa. Și mă iubești? Da, normal. Ce faci? Zici că ești mamuță, mai ți-am zis eu ție. Diese Money Company, Bun. Ăsta, șuing! Când mi-a venit rândul, m-am dus în față. Mi-a zis: citește, te rog, subiectul de pe bilet. și l-am citit cât de frumos am putut. Extorsiunea degajamentului acvatic în condiții optime. Bravo, până aici ai nota 10. Vă mulțumesc, aș vrea să mă opresc aici. Lizzie e disabled. Nu e ca și cum nu văd. Credeți-mă, știu că pe filmare e mai întunecat. Holy fuck, mi-a stat inima. Câte picioare are șarpele? Nu știu. Nu se poate, doamnă. Nu știu, doamnă. N-ați văzut niciodată un șarpe? Am văzut șarpe, dar cu picioare nu știu câte să aibă. Mai! Te-ai speriat? Ce nesuferi? Ca pe vezi, ca pe ispargruțule. În pădurea cu alune aveau casă doi pitici. Vine pupăza și spune: să vină pulile! Acum o să vă arăt cum să faceți din 10 lei 100. Foarte simplu și ușor. Luați bani așa, așa, și mergeți la muncă, futu-vă în gură.